With me tonight, I'd like them to go ahead and stand. Și mulți dintre frații și surorile dumneavoastră de dincolo de ocean sunt aici cu noi. Aș vrea să se ridice. We are so very grateful for your hospitality. Suntem atât de mulțumitori și recunoscători să vinăm cu dumneavoastră. I sincerely apologize that we were so late. Aș vrea să ne cerem scuze cu toată sinceritatea că am ajuns mai târziu. We rented a very slow car. Am încheiat o mașină care merge mai încet. We're also very honored that you would allow us to celebrate with you 100 years. Suntem onorați să putem să sărbătorim cu dumneavoastră 100 de ani de credință. Of representing the gospel of Jesus Christ in this region. O să sărbătorim prezența Evangheliei în regiunea această frumoasă parte a țării 100 de ani. I'd like to know, and I just want you to raise your hand, if you have been a member of this church for more than 10 years. Aș vrea să vă rog să ridicați mâna dacă sunteți membri acestei biserici mai mult de 10 ani de zile. Okay, keep your hands raised. Țineți mâna ridicată, țineți-o sus. If you have been a member of this church for more than 15 years, would you please keep your hand raised? Mai mult de 15 ani, ridicați mâna. More than 20 years. Cei care sunteți membri în biserica aceasta mai mult de 20 de ani. More than 30 years. Mai mult de 30 de ani. More than 40 years. Mai mult de 40 de ani. I feel like I'm in an auction right now. More than 50 years. Mai mult de 50 de ani. 60 years. Este cineva de 60 de ani aici în biserică. 60 years. Anyone more than 60? 65 years? 65 de ani. You have been members of this fellowship for 65 plus years. Now, raise your hand if you've been a member of this church for less than 1 year. Aș vrea să ridice mâna sus cei care sunt membri în biserica aceasta de un an de zile. Wonderful. The beautiful thing about this is all of you who raise your hands have been here many, many years. Frumos este să vedem aceste mâini ridicate ale acelora care au fost parte din trupul acesta de aici de mulți ani de zile. You share stories of God's power. Dumneavoastră împărtășiți experiențe ale puterii lui Dumnezeu în acești ani. You have seen God move in impossible ways. Ați văzut pe Dumnezeu mișcând și lucrând cu putere în moduri imposibile. And those of you who are newer members, Aceia care sunt membri noi ai bisericii, you are about to see God move in impossible ways. veți avea ocazia să vedeți cum Dumnezeu lucrează lucruri imposibile de conceput în mintea omului. So that at your 150-year anniversary, you'll be raising your hand. Și când veți sărbători 150 de ani, veți ridica mâna sus pentru că ați experimentat puterea. But there will be a different preacher. Dar atunci va fi predicat. In Luke chapter 8, the passage that Pastor John read for you, it talks about the power and the authority of În Jesus. Luca, capitolul 8, pe care fratele Delu l-a citit, vorbește despre puterea minunată lui Dumnezeu. What I'd like to do tonight is briefly talk about this passage and the following passages after. Aș dori să împărtășesc din pasajul acesta și puțin din pasajul care urmează. And then bring some lessons from that can take you into the next 100 Și years. să putem să scoatem câteva învățături, să învățăm câteva lecții care să ne ducă de la 200 de ani. The story of Jesus and the disciples on the sea is a very well-known story to us. Această întâmplare, acest eveniment pe care Domnul Iisus Hristos l-a petrecut cu ucenicii în mijlocul furtunii este bine cunoscut. The storm was so great that even experienced fishermen like Peter and Andrew and James and John were afraid. Au trecut printr-o furtună încât și acei care erau pescari cu experiență i-au apucat frica. They had been in storms before, Au fost în furtuni înainte, but they were convinced that this one was going to sink their boat. dar au fost convinși că nu vor trece de furtuna aceasta. And what was Jesus doing? Și ce făcea Domnul Iisus în momentul acesta? Our master was asleep. Domnul nostru dormea. They come to him and say, Jesus, don't you care? But they'll die. L-au venit și l-au trezit, Doamne, nu-ți pare rău, murim cu toți aici. And notice what Jesus says in verse 25. Fiți atenți ce spune Domnul Iisus în versetul 25.
He wakes up and he says, "Where is your Se faith?" trezește și le spune, unde vă este credința? Notice that Jesus was not concerned with how much faith they had.